nu mă văd bine. Salut! Nici acum. Trebuie să mă duc să beau. Așa. Gata. Mai bine. Ce lumină proastă. Salutare, sunt Luca și azi să facem un vlog mai special. Azi să facem ce urăsc la vară, ok? Pentru că deja am intrat în vară. Putem spune că am penetrat-o. Ok. Păi, primul lucru care ar fi că este foarte cald, da. Și când e căldura aia mare, aia și nu mai poți ce să mai faci când e căldura infernală, vrei să fie iarnă. Și când e iarnă, vrei să fie vară. De ce? Ok, hai să trecem peste acest subiect pentru că nu știu. Ok. Al doilea, număr 5 lucruri, da? Al doilea ar fi că, nu știu, mă enervează în gen, nu știu dacă pe voi vă enervează când stați la casă sau chiar și la blog, nu contează, dar când stați și vin muștele și sunt țarii și ai de și frate, atunci să zicem te pui la masă, da? Bă, și când vezi să se pune musca aia pe tine sau noaptea, încerci să dormi noaptea. Bă, și vine un țânțar din la tine, face și hai să vă spun și o întâmplare, da? Deci era aici zidul ăla, că acolo era zidul fără sticările alea de căcat acolo și de la chinal și era vara, asta vara prin 2017. Bă, nu puteam să dorm, efectiv, nu puteam să dorm. Veneam țânțar din ala și făcea m-am dus, deci am luat tricou sau ce dracu am luat, ok? Bă, și când am dat odată, pum, așa s-a auzit. Bă, deci cred că au zburat toți. Mamă, și cum a rămas pe perete, mâncați. Știi cum a rămas? Vai de capul meu, că era acolo. Așa, și al treilea lucru care mă enervează la vară, păi nu știu, păi sunt, cum să vă spun eu, mă enervează că se topește atât de repede înghețata, frate. Deci nu știu, o iei de la magazin să zicem că te duci înapoi acasă și frate, și când ajungi, e top. Ok, al treilea lucru, al patrulea ce vorbesc, ar fi, deci urăsc vara, deci știi, ești cu bicicleta, la mea, știi? Bă, și când nu știu cum să explic. Bă, și când e vara, bă, te lovești cel mai repede, puii mei, biești pe afară, pam, știi? Și când eram mic, bă, deci credeți-mă, îmi puteam la genunchi, bă, aici eram roșu, aici roșu, eram. Și al cincea lucru este că se termină prea